Servus, salut, cum vreți? Sunt Teodor Imănescu, kinetoterapeut la echipa Cluj, fac parte din Motivation în România și astăzi cu mine, și nu numai astăzi, o să facem o încălzire generală. Pentru utilizator de scaun rulant, fiind tetrapara nu contează, de asta o să folosesc un scaun, o să simulez încălzirea generală a persoanelor cu dizabilități, da? În primul rând, utilizați scaunul vostru, care vă deplasați să-l folosiți zilnic. Important e că atunci când facem încălzirea sau orice fel de tip de exercițiu, frânele tot timpul trebuie să fie blocate. Și pe urmă, și pe parcurs, în timpul videoului, o să vă dau unele indicații cum trebuie să poziționați scaunul atunci când facem o anumită mișcare. Și introducerea cam asta a fost. Acum dăm drumul la exerciții propriu-zise și o să fac o încălzire etapizată, așa, pornind de la mușchii gâtului până la trunchi și așa mai departe. Bine? Prima oară începem cu mișcări ale capului stânga-dreapta pentru mușchii gâtului, da? Și odată cu mișcările mele, o să dau și explicații suplimentare. Bine? Deci începem înclinări laterale simple, stânga-dreapta, da? Începem spre stânga. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 și iară. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Am făcut două serie câte o repetări, da? Face răsucit stânga-dreapta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 și iară. 1, 2, 3, 4, 5, 6, atenție, ne oprim. Am făcut tot așa, două serie câte 8 repetări, 8-10 repetări, depinde de caz, da? Începem cu arcuire, da? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 și iară. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8 și iară. 1, 2, 3, 4, 5, 6, atenție, ne oprim. Rotim capul stânga-dreapta, da? Pe jumătate, facem o dată de mișcare. 1, 2, 3, 4 și acum amplu. 1, 2, 3, 4, față-spate, da? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, revenim, da? Facem bine stretching după ce am încălzit bine mușchii gâtului, da? Înclinăm capul lateral stânga, cu mâna stânga, apucăm partea dreapta capului și tragem spre umăr ușor, să simțim că mușchii gâtului îi se întind pe partea dreaptă, da? Și menținem acolo câteva secunde. 5, 4, 3, 2, 1, relaxăm, ușor. Schimbăm partea pe partea dreaptă, da? Tragem ușor spre umăr. Când simțim că ne se întinde maxim, ne oprim, da? Și menținem tensiunea. 1, 2, 3, 4, 5, relaxăm. Bărbia, o ridicăm privirea și întindem partea din fața gâtului. O să fie greu să vorbesc acum. 5, 4, 3, 2, 1. Relaxăm în față. Băgăm bărbia în piept. Împreunăm degetele la mâini. Apucăm partea din spatea capului la ceapă, da? Tragem bine, ok, spatele drept, 5, 4, 3, 2, 1, up, relaxăm. Spre partea dreaptă, cu mâna stângă, cu mâna stângă.
stânga, apucăm bărbia și tragem ușor spre umăr. 5, 4, 3, 2, 1. Spre dreapta. Cinci, patru, trei, doi, unu, relaxăm. Ok. Am făcut mușchii gâtului. Începem cu articulațiile mâinii, cu umărul, la nivelul coatelor, da? Începem cu umeri, da? Prima fază facem mișcări simple, ridicări de umeri. Și începem numărătoarea. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 și iară. 1, 2, 3, 4, 5, 6, atenție, ne oprim, umerii ridicați sus și menținem poziția, da? 10, 9, 8, 7, 6, strânge bine, 5, 4, 3, 2, 1, relaxăm ușor, da? Ok? Mâinile pe umeri și rotim în brațele înspre înainte, da? Amplu, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 și iară, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 și înapoi, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 și iară, 1, 2, 3, 4, 5, 6, atenție, ne oprim. Scuturăm mâinile. Scuturăm mâinile, da? Ok. Mâinile pe umeri, ridicăm deasupra capului, revenim. Asta e singura mișcare care o facem, da? Începem. Două repetări, atâte 8 serii. 1. Invers. Două serii, atâte 8 repetări. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. Și iară. 1. 2. 3. 4. 5. 6. Atenție! Ne oprim cu mâinile sus, rămânem acolo. 5, 4, 3, 2, 1. Întinde mâinile lateral. Întinde mâinile lateral și facem mișcarea asta. Rotim brațele, realizăm cercuri mici, da? Începem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 și iară. 1, 2, 3, 4, 5, arde, 6, atenție, stop. Nu știu dacă voi vă arde, eu simt că mi se încing foarte tare mușchii la nivelul spatelui, la umeri și la deltoizi, da? Ok? Am făcut mișcarea asta, scuturăm mâinile. N-am terminat de aici, mai avem un pic. Scuturăm bine, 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 bine. Din nou, mâinile întinse în lateral, răsucim palmele întinse, răsucim mâinile sus și jos, da? Palmele sus, palmele în jos. Și începem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, spatele drept, 7, 8 și iară. 1, 2, 3, 4, 5, 6, atenție, palmele sus, menținem poziția. 5, 4, 3, 2, 1, relaxăm. Scuturăm mâinile. Palmele. Le ținem în felul următor, ca și cum am ținut ceva pe mâina. Și împingem mâinile asupra capului. Palmele mână în aceeași poziție, da? 10 repetări, începând de acum. 1,
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, mâinile le ținem la fel, palmele le îndreptăm. Mișcarea asta o facem doar din articulația umărului, da? Și începem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Rămânem cu palmele întinse spre înainte, spatele drept, unghiul de 90 de grade între umăr și braț, da? La fel și de braț și antebraț. Rămânem. 5, 4, 3, 2, 1. Relaxăm. Scuturăm mâinile. E de la simt că mi s-au luat foarte tare mușchii ăștia la spate. Așa că schimbăm un pic, da? Ridicăm brațul drept deasupra capului. Tragem de două ori sus și apoi schimbăm cu brațul stâng, da? Și începem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 și 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 și 1, 2, 3, 4, 5, 6, atenție, ne oprim. Simultan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 și încă o dată. 1, 2, 3, 4, 5, 6, atenție, ne oprim. Dacă ați văzut la mișcarea mea, pornesc de jos cu mâinile, cu palmele rotate în spate, da? În timp ce mișc mâinile, rotesc brațele și apropii palmele deasupra capului, da? Și când revin, din nou palmele merg în spate, da? Asta e mișcarea. Hop! Hop! Ok? Așa de se face. Bine? Fac lucrul ăsta pentru că în spate, când coborăm cu mâinile jos, depărtăm și linia supra capului apropiem, da? Pentru că dacă îmi pune pe lângă corp, ne-au lovit de scaun. De asta o adaptez un pic. Depărtez mâinile, palmele le orientez înspre înapoi, ridic și le apropii deasupra capului, da? Ok. Scuturăm mâinile. Palmele la nivelul pieptului, îndoim brațele, tragem doar la piept, deschidem cu palmele înspre tavan, da? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8 și 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 și 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, atenție, ne oprim. Scuturăm mâinile. Mimisete. Facem o pauză. Oarecum am terminat cu mâinile, cu brațele, da? Facem un pic de stretching la nivelul mâinilor. Tindem brațul, apucăm brațul de întins, apucăm cu mâna stângă la nivelul cotului, tragem înspre stânga, da? Sau mai bine să facem stretching-ul la final? Ok, haideți să facem stretching-ul la final. Înclinăm lateral ale trunchiului, da? Scuze. Începem spre stânga. Când începem spre stânga, ne apucăm cu mâna de inel, da? Și ne înclinăm cât de mult putem, da? Ok? Stânga-dreapta. Ușor, da? Și începem activ. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 și încă o dată. 1, 2, 3, 4, 5, 6, atenție, ne oprim. În stânga ne oprim, ne prindem bine de inel, ne lăsăm înspre stânga, da? Una dreaptă ne prinde de inel.
încercăm să atingem solul cu degetele, da? Schimbăm. 5, 4, 3, 2, 1. Relaxăm. Pentru cine poate, ridicăm brațul, facem inclinări laterale, pardon, brațul drept, vine deasupra capului, brațul stâng sprijinit pe roată, da? Ne înclinăm lateral. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 și iară. 1, 2, 3, 4, 5, 6, atenție, stop. Ok. Acum ne aplicăm înspre înainte cu palmele sprijinite pe genunchi, da? Ne aplicăm și ne ridicăm, da? Și începem. 1, 2, 3, spatele drept, 4, 5, 6, 7, 8 și încep încă o dată. 1, 2, 3, 4, 5, 6, atenție, stop. Ok, acum schimbăm un pic. Am ținut palmele sprijinite pe genunchi. Acum palmele noastre merg până jos, da? Până jos la nivelul adidașilor. Ne ridicăm și coborâm, da? Asta e mișcarea. Și începem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Schimbăm brațele tinse, apropiem jos, da? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 și 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, atenție, rămânem jos, prindem vârfurile, rămânem acolo. Rămânem. 5, 4, 3, 2, 1. Ne ridicăm, da? Ok. Bun. Facem un pic răsucirea trunchiului, da? Aceeași mișcare care am făcut-o mai devreme. Acuma încrucișăm un pic, da? Adică brațul trebuie merge în partea stângă. Brațul stâng merge în partea dreaptă, da? Și începem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 și încă o dată. 1, 2, 3, 4, 5, 6, atenție, stop. Și ca să fie un pic mai greu, mergeți pe partea dreaptă, partea stângă, cu mâna dreaptă, ridicăm mâna și rămânem în poziția asta, da? Ok? Nu mai revenim. Rămâi jos cu pieptul pe genunchi, încrucișezi doar brațele și privirea merge după brațul de sus, da? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, privirea înainte. 1, 2, 3, 4, 5, 6, atenție, ne oprim. Mai bine ne dăm înainte că așa o să amețim. Acum mi-am dat seama că am făcut exercițiul ăsta, amețești dacă privești brațul tot timpul. Făcând activ, te miști foarte repede și atunci ai tendința să amețești. Așa că mai bine trăim poziția asta, privirea înainte sau în jos. Și brațele merg activ, da? Activ. Ok? Bun. Ok. Aceeași poziție, stând
cu pieptul pe genunchi, brațele merg înainte, în spate și iar înainte, da? Și începem activ. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 și iară. 1, 2, 3, 4, 5, 6, atenție, ne oprim. Ok. Aceea, facem bine pauză și aceeași mișcare o să facem. Dar un braț stă întins, un braț merge în spate, da? Și schimbăm simultan. Unul merge în față, unul merge în spate, da? Ne odihnim un pic. Ok? În poziție, pieptul pe genunchi, brațul drept întins în față, brațul stâng în spate, da? Și schimbăm. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 și iară. 1, 2, 3, 4, 5, 6, atenție, ne oprim. Ok. Ne-am găsit destul de bine. Cel puțin eu simt că m-am încălzit, mi-e cald. Și mai facem 2-3 exerciții și apoi facem stretching-ul, da? Bine? Ok. Facem exercițiul care, în mod normal, noi interzicem. Se elibere pe sine în felul ăsta, nu-i un lucru tocmai bun. Forțezi foarte mult scapul umeralul, da? Oasele din articulația umărului. Dar un exercițiu care vine în ajutorul tău este să sprijini palmele pe roți, da? Te ridici ușor, te lași, te ridici ușor, te lași. Un exercițiu care îl faci în mod normal de 10 repetări, a câte 3 serii, nu îți aduce decât tonus muscular și nu te afectează. Dacă faci asta în mod repetat, în termen lung, s-ar putea să te afecteze. Adică faci eliberarea presiunii în felul ăsta, te afectează, da? Nu toată lumea are consistența oaselor la fel. Așa că la unii s-ar putea să le deoneze, altora să le ajute. Acum facem exercițiul de felul ăsta și ne raportăm strict la încălzire și la exercițiul de încălzire, da? Palmele sprijinite pe roți sau pe inele, ne ridicăm cât de mult putem, da? Împingem în brațe, ne ridicăm, ne așezăm și ne ridicăm, da? Și începem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 și iară. 1, 2, 3, 4, 5, 6, atenție! Sus, menținem. 5, 4, 3, 2, 1, relaxăm ușor. Nu ne dăm drumul, da? Nu ne dăm drumul, ci ne lăsăm ușor pe șezut, da? Ok? Mai facem exercițiul cu pieptul lipit de genunchi. Ok? Brațele îndoite. Ridicăm și menținem, da? La numărătoarea mea. 1. Strângi mult. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. Menții. Strângi foarte mult tricepsul, da? Mușchiul din spate al brațului. Strângi acolo. Împingi foarte tare mâinile și încordezi, da? Tu îți dozezi efortul, da? Tu îți dozezi cât de tare strângi mușchiul atunci când faci mișcarea asta, da? Și începem cu o dată. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 și mâine acolo. Strânge. 5, 4, 3, 2, 1,
relaxăm, da? Eu am obosit. Sigur m-am încălzit foarte tare. Dar nu terminăm aici. După ce am făcut încălzirea asta, trebuie neapărat să facem un pic de stretching, da? Ziceam mai devreme, după ce am terminat încălzirea brațelor, să facem stretching, dar mai bine facem la final, da? După ce am terminat încălzirea, facem stretching-ul la final. După fiecare efort care îl facem, în mod normal, la final faci un stretching pentru recuperarea musculară și pentru relaxare, da? Să previi ulterioară febră musculară, da? Să relaxezi musculatura după ce ai tensionat-o. Și acum o să începem să facem stretching pentru brațe și pentru trunchi, da? Pentru brațe. Facem felul următor. Întindem brațul drept în față, cu brațul stâng, apucăm la nivelul cotului, da? Felul ăsta. Tragem spre stânga, privirea noastră rămâne înspre înainte, da? Menținem acolo și tragem când ne permite ușor, ușor, tot mai mult pe stânga, da? Ținem acolo. 5, 4, 3, 2, 1, relaxăm ușor, scutur brațul, da? Schimbăm brațul, da? Pe partea stângă, brațul stâng, pardon, în partea dreaptă, da? Tragem, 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 ținem acolo. Când ai ajuns în punctul maxim, te oprești. Și menții câteva secunde. 5, 4, 3, 2, 1, relaxezi. Ok? Bun. Ridici brațul deasupra capului, îl îndoi cu brațul stâng, prin scotul și tragi în partea stângă, da? Vedeți? Brațul meu merge în stânga, da? Brațul drept. Tragi ușor și ajungi în punctul maxim. De acolo te oprești și menții poziția. 5, 4, 3, 2, 1, relaxăm. Schimbăm. Da? Ok, 5, 4, 3, 2, 1, relaxăm. O încălzire la încheietură am uitat să fac, dar o să pot să fac acum, efectiv la încheieturi. Face răsul 5 de încheieturi, da? Ok? Ok? Stretching la încheietură. Palma merge moale în jos, în palma stângă o pune o forță, da? Menții câteva secunde, da? Ok. Mai facem pentru brațe. Încrocișăm degetele, întindem, înspre înainte, da? Ținem acolo. 5, 4, 3, 2, 1. La 45 de grade. 5, 4, 3, 2, 1. Sus, menții. 5, 4, 3, 2, 1. Relaxăm, da? Facem un stretching pentru trunchi și mi-a terminăm, da? Cu mâna stângă apucăm mâna de împingerea scaunului, da? Mâna dreaptă prinzi spătarul, te răsucesc pe partea stângă și menții poziția acolo. 5, 4, 3, 2, 1, relaxezi. Pe partea dreaptă, da? Cu mâna dreaptă apuci mânerul de împingere, cu mâna stângă apuci spătarul, da? Te răsucești și ții acolo. 5, 4, 3, 2, 1, relaxăm. Ok? La nivelul... O să închid poziția.
brațe bine la spate, apucăm brațele la spate, da? Ridicăm cât de mult putem, da? Spatele drept, mâinile întinse. Strânge, ține acolo. 5, 4, 3, 2, 1. Relaxez. Din nou. 5, 4, 3, 2, 1. Relaxez. Același exercițiu îl faci, dar cu sprijin pe genunchi, cu pieptul pe genunchi, da? Prinzi la spate și te lași în față, da? Și vei ții acolo. 5, 4, 3, 2, 1, relaxezi. Din nou, mâinile la spate. Prinzi mâinile, le împrăunezi și ridici, da? Cât de tare îți permite, da? 5, 4, 3, 2, 1, relaxăm. Ok, cam asta a fost încălzirea. Sper să faceți voi chestia asta acasă și să vă aducă numai bine.